Bună ziua și bine v-am găsit la un episod. Astăzi vom filma CSGO. O să joc un pic mai nou pentru că acum mi-am aprins PC-ul și până îmi intru în mână un pic. Deci nu-l iau. Ba da, fraiere. Nu să mă mor tu pe mine. Wow! E de capul meu! Nu! Uai! Apoi el a fost cu shotgun, nu eu cu AVP-ul. Bă. Tot ăsta mă las și data trecută, mă. Nu... Ai de capul meu! Nu i-am dat niciun pic de... Bă, am rămas cu pistolul în mână. No, hai că le fac față și cu pistolul. Dar cum? Căcat! Mă luat tot la de acolo. Hai de capul meu. Deci... Unde e plecat? Frai! Ai de capul meu! Iar am luat cu pistolul. E extraordinar. Salut, fraiere. L-am omorât? Nu l-am omorât. Ai de capul meu. No, bine, el cu... No, eu cu pistolul. Bun, deci... Nu, e de-a meu. Deci să... Fraiere! Nu se stă AFK. Pentru că îți dă cap cu oamenii. Bun. Ai, bă! Mi-a furat kill-ul. De ce? Bun. Cred că încep să-mi intru în mână. Cred, dar... Virar! Na, fraiere! E ăsta care m-a luat de numai de ori. Fraiere. Ai, bă, da! Ăștia vin pe bandă rulantă. Uite că vine pe sus. Fuck! Ha! Mă 16 HP. Pa, picior. Ce? S-a răzbunat, bă. S-a răzbunat, serios. Deci... Bun. Deci... Așa. Ai, bă. Dau o dată cu pumnul în masă și gata. Bă, când am luat eu 2? Uite că le iau pe ăla de acolo. What? What the fuck? Bă, dar nu mă lasă nici cum, bă. Deci, trebuie să mă moară neapărat unul. Știu care-i... Ce mă enervează ăștia care se spănează chiar în spatele tău și pac, îți dau rectul. Ba, mă, ce m-a speriat. Să facem liniște. Oricum iau, deci... Mă enervează. Șbuf! Ei că nu l-am luat. Șbuf! De ce? Gata, că vine pe acolo. Vine pe acolo, îl simt, mama lui. Cap, fraiere! Rect! Hai, bă, da, ăștia văd un AFK și fac puncte. Eu să dau un găinușa aia. Direct în cur. Nice shot. Taci, bă, hai de capul meu, ce mă enervează, ăștia vorbesc într-una. Unii, alții stau și joacă, să atenți. Ăla trâncă-ne din gură acolo. Mâncă-ne cu... Nu mai dă... Uaa, ce m-a salvat ăla. Mersi, prietene. Și ăsta mă rupe. Ce-am zis eu?
Îi simt. Da, au fost aici. Și mai vine unul. Ai, bă, nu cred. Bun, deci, nu sunt top, dar... Ai. Mânca mie curul. Ba, piciorul. Știu, mă iau, bă. Ha? Ia să stricoare în spatele meu. Se stricoare în spatele meu. De ce? De ce? Exact ce-am zis. Dai voi ce recte am dat lui ăla. Biu, no scop. No scop, fraiere. Ăsta a fost scop, deci. De fiecare dată când pățesc asta, sunt foarte nervos. Sufăr de căderi nervoase. Bun. Bun. Deci îmi doare gâtul la cât am strigat după ăștia. What? Acum mă iau unul din spate. Sau din față. Cu M4. Sau nu era M4. Ba era M4, cred. Fraiere. Sunt aici! Ce? S-a spanat? E de-a meu? Și bam! Ioi! Ăla tot acolo campează. Lasă-mă tot 2 mini, da? Și eu pot campa și... Nu. Ui, campez aici dacă vreau și iau pe toți fraierii care trec. Până ni se spanează unul lângă mine și am rupt-o. Exact ce am spus. Gata, nu mai campez. Merg asalt. Și gata. Și papciorul. Așa, merg asalt, nu mai... Știu că avem pe un să campează, dar... Nu poți să stai tot într-un loc, ăștia să spanează, fi... Bă, vrei să... Bă, ăla cuțit, nu cred că ne-o dat cuțit. Bine, mă, stai că mă răzbun eu, e... Bă, ăsta de cuțit... Mâncă-mi curul. Bă, dar nu mă lasă să-mi reîncarc deloc. Stai așa. Ia, vreo să-l iau. Ai, de capul în el. N-a scap. Ce să mai fac cu 3 HP? Un glon și gata. Vezi? Bun. Salut, frate. S-a răzbunat, bravo, bă, ești boss. Bă, ia de... Salut, bă, salut. Ce-am zis că mă ia din spate? Tu-ți păpucul tău. Tu-ți păpucul și eu. Ce? De un căcat. Și mă... Ui, de unde? Ui, de unde, bă? Am vrut să... What? Bă, da! What? Ai, bă. Până n-am tras în el, că... Și bă, du, fraiere! What? E frică. Bun. Ai de capul meu! Măcar am împușcat 2 din... Nu, iar am las. De ce? Ce aici? Deci. De măcar am luat atunci 2 din 3. Bun. Bravo. Și bruf! Wow, mersi, prietene, îți dau 1 leu. Uite, bă, când să trag și eu, da! Hai să vedem, am câștigat ceva, nimic. Nu. Șmecher. Nu.